Bun găsit tuturor aici la punctul de control. În aceste zile celebrăm 20 de ani de la intrarea României în NATO, un moment istoric care a marcat sfârșitul unei perioade extrem de dificile. Într-o vreme incertă, România se străduia să intre în Alianța Nord-Atlantică. Nu a reușit în 1997, dar iată că în 2002 a reușit să fie invitată și în 2004, în aprilie, a reușit să aibă steagul afișat, înălțat la sediul NATO din Bruxelles. 20 de ani mai târziu, lumea s-a schimbat profund și cei care se întrebau ce rost mai are NATO cu câțiva ani în urmă, acum văd că ne aflăm din nou într-un război în Europa, într-un război care ne amintește tuturor de ororile întâmplate în istoria europeană. De asemenea, avem conflicte în alte zone ale lumii și atunci mulți se gândesc că NATO a însemnat securitate și prosperitate pentru milioane de oameni. Este cea mai de succes alianță militară din lume și, evident, în momentul de față, mulți se gândesc cum vor face să întărească NATO pentru a face față provocărilor pe care le întâlnim în fiecare zi. Este problema numărul unu, pacea în Europa. Cum reușim ca NATO, ca alianță, să descurajăm orice încercare de agresiune în contextul în care avem un război pe scară largă în Ucraina și amenințările continuă să curgă. Alături de mine, doi invitații, domnul Harry Bucur-Marcu, expert în politici de securitate. Mulțumesc, domnule Harry Bucur-Marcu, pentru prezența alături de noi. De asemenea, Andrei Țăranu, profesor științe politice. Mulțumesc foarte mult, domnule Țăranu, de asemenea. Ați văzut, astăzi am avut dat publicității un sondaj IRES legat de percepțiile pe care românii le au după, iată, 20 de ani de apartenență la Alianța Nord-Atlantică. În acest context extrem de complicat, într-un an care va avea toate felurile de alegeri, la toate nivelurile de putere, în România, de asemenea, vom avea alegeri în Europa și alegeri în Statele Unite. Evident că securitatea este una dintre temele principale și una dintre temerile principale ale cetățenilor care vor fi chemați la vot și vor vota și în legătură cu temerea de război sau cu siguranța legată de ceea ce înseamnă amenințarea războiului, siguranța că nu vor fi atacați. Acest sondaj IRES este, are multe întrebări. Am selectat, cred că, cele mai relevante pentru a le discuta și a vedea ce înseamnă NATO pentru România în acest an, la 20 de ani de la integrarea României în NATO. Și mă refer la una dintre întrebări legate de NATO și percepția românilor legată de amenințări. Iar pe locul 2 este temerea de război. Vedem că se confirmă acest lucru. Temerea de război este una dintre temele principale ale preocupărilor societății românești. Vă întreb, domnule Harry Bucur-Marcu, cât de importantă este această temere sau problema siguranței naționale pentru oamenii obișnuiți. Trebuie să menționez că legat de NATO, 98% dintre cei întrebați au spus că da, au auzit, știu ce este Alianța Nord-Atlantică. Cât de multe știu e altă problemă, dar știu că există NATO. Siguranța, ce rol va juca această problemă, această temă a siguranței naționale în 2024?
Nu știu, știți ce se întâmplă? Securitatea națională, în general, securitatea internațională, cum vreți să-i spuneți, este o problemă de percepție, în primul rând. Adică, iar ea, ca apărare națională mai ales, dar nu numai ca apărare națională, dar ca apărare națională mai ales, securitatea națională este un bun public. Adică, statul produce acest bun pentru consumul cetățeanului. Ei bine, cât timp este pace și nu se întâmplă nimic, acest consum nu se reflectă într-o satisfacție a consumatorului, a publicului general, de un anumit fel. Oamenii sunt în general indiferenți față de faptul că au spre consum această apărare națională, cât timp nu este nicio amenințare, nu este niciun pericol, nu nicio perspectivă a războiului. Ei, în momentul în care apar asemenea perspective, în momentul în care avem, uite, de 2 ani și ceva un război la graniță, am avut și alte războaie înainte să fim membri NATO, cum a fost și eu din fostă Iugoslavie, tot la granița noastră. Ei bine, oamenii deja încep să aibă o percepție calitativă a faptului că suntem membri NATO. Ca să nu mai spunem că n-am fi ajuns în Uniunea Europeană, n-am fi avut granițele deschise, n-am fi avut contacte, n-am fi avut posibilitatea ca milioane dintre noi să meargă să lucreze în străinătate dacă nu am fi fost membri NATO. Deci, lumea înțelege treaba asta, sigur că, dar nu sunt toți capabili să teoretizeze sau să pună punctul pe ei într-o asemenea descriere a situației. Dar categoric, cel puțin la nivel instinctiv, percepția pe care o are opinia publică românească este de natura că NATO ne este bine că suntem în NATO și că NATO este cel care ne oferă, este alianța care ne oferă garanțiile de securitate pe care nu le-am avut niciodată în istoria României până acum. Același deci, lucru. Da, vă rog, deci, continuați. Eu nu cred că sondajul acesta depinde. Bine, acum depinde foarte mult și cum se pun întrebările și cum se ponderează răspunsurile, astfel încât să la 1000 și ceva de oameni care au fost întrebați să rezultă o imagine a opiniei la nivel național, dar una peste alta văd că dacă de acum 20 de ani, de exemplu, opinia publică era favorabilă intrării României în NATO în proporție de 3 din 4, în momentul de față suntem undeva tot, adică știu și eu, de 7 din 10 sau 6 din 10, ceva în genul ăsta, în condițiile în care sunt foarte mulți care nu înțeleg cum e cu războiul, adică cred că pe noi ne-am mințit războiul pentru că suntem în NATO, în loc să înțeleagă că de fapt este exact invers. Nu suntem în război pentru că suntem în NATO. Exact același lucru legat de o temă extrem de importantă legată de siguranța fiecăruia dintre noi. Figurează, am văzut în sondaj, este pe locul al doilea. Primul este legat, bineînțeles, de situația economică a fiecăruia, a doua temere este legată de siguranță. În anul 2024, războiul va juca un rol în percepția oamenilor și în deciziile lor legate de rundele de alegeri în care ne aflăm, în fața cărora ne aflăm, domnule profesor Țăran. Până îndoială că ceea ce privește alegerile locale, ele nu vor fi într-un fel sau în altul legate de dimensiunea securitară externă. Adică nu are absolut nicio legătură primăria Bucureștiului cu războiul din Ucraina. Dar în ceea ce privește alegerile europene, prezidențiale și evident cele parlamentare, aici subiectul securitar va fi extrem de important și de altfel vedeți că partidele mainstream foarte mult achesează la acest subiect, la subiectul securitar, tot timpul spunând că în condițiile în care suntem cu un război la graniță, avem nevoie de stabilitate, ăsta este motivul pentru care facem această coaliție, chiar dacă nouă nu ne place, dar iată, arătăm responsabilitate pentru că subiectele politice sunt lăsate la o parte pentru a rezolva într-un fel sau în altul situația României în condițiile acestui război. Subiectul securitar este un subiect care e foarte puternic în România, probabil deja din 2022, imediat după 24 februarie, au fost momente de tensiune foarte mare legate de
posibile atacuri nucleare, de, eu știu, amenințări de toate felurile. Amenințări de toate felurile, teroriste și așa mai departe, cu care societatea românească nu a mai fost confruntată, probabil, de prin anii 80. Deci, în condițiile astea, sigur că apar, să spunem, ca niște subiecte oarecum noi, dar pe de altă parte interesante. Mă uit și la imaginele pe care le dați. Ele au devenit foarte comune, cu tot soiul de, eu știu, elicoptere, tancuri, soldați și așa mai departe, generând, dacă vreți, o narațiune foarte puternică legată de război, care nu mai este cea din filmele americane ale anilor 70-90, ci mai degrabă o realitate pe care putem să o trăim. Și câteodată unii cetățeni români pe la granița dunăreană chiar o trăiesc, adică săracii se trezesc cu drone prin apropiere explodate. Uitați, sondajul confirmă ce spuneți legat de îngrijorări. La întrebarea legată de cât de îngrijorați sunteți că România ar putea să intre într-un conflict militar, ar putea să fie implicată într-un conflict militar în următorii ani, foarte îngrijorat 36%, destul de îngrijorat 24%, de iată jumătate din populație vorbește despre această perspectivă, într-adevăr, pentru că văd ce se întâmplă alături de noi, la granița noastră, războiul care se duce acolo. Același lucru, cât de probabil credeți că este NATO să intre într-un conflict militar cu Rusia în următorii ani? Foarte probabil 22, destul de probabil 25%, deci un 47% spun că este destul, foarte probabil sau destul de probabil, aproape jumătate, puțin probabil spun 36%, deloc 13%. Domnule Hari Bucur-Marcu, o percepție a oamenilor, nu a specialiștilor, legată de posibilitatea intrării NATO într-un conflict cu Rusia. Cum vi se pare această percepție a oamenilor? Este exagerată, să zicem, a celor care văd... Da. Este o percepție corectă în anumite condiții. În primul rând, cum a fost pusă întrebarea, mai e o întrebare adiacentă, dacă nu mă înșel, legată de faptul că ce-ar face România dacă NATO... Da, o să o discutăm imediat. Dar, nu, ce vreau să spun despre treaba asta? E o percepție complet greșită, că noi suntem NATO. Adică fără România, NATO nu poate intra niciun război, fără să vrea România. Absolut. Nu, e să referă întrebarea la, se referă la NATO, evident. Adică inclusiv România. Lăsăm la o parte treaba asta, care merge în narațiunea aia că NATO nu ar fi o alianță de națiuni egale, ci este o curtea din spate a Americii, cum îi zice Putin. Deci lăsăm la o parte narațiunea asta. Percepția este corectă în cu detaliu, că ea nu este sub nicio formă ajutată sau influențată de comunicarea publică de criză sau de război pe care ar fi trebuit să o instituie guvernul României cu președintele în frunte încă de acum 2 ani de zile și mai din. Deci noi nu avem așa ceva. Deci nu avem, măcar pe timpul pandemiei am avut un surogat de comunicare cea strategică, mă rog. Era o glumă din aceasta sinistră în care cineva apărea zilnic să povestească tot felul de lucruri din care rezultau morți și răniți. Și ca să spunem, efectul a fost invers. În loc să crească încrederea, a scăzut. Dar spre deosebire de această situație tragică, în momentul când Rusia a invadat Ucraina vecină României, nu s-a întâmplat nimic din punct de vedere al comunicării de criză sau de război, deși Putin încă din dimineața zilei de 24 februarie a spus că el este în război cu Occidentul, inclusiv cu România. Ba chiar invita la un moment dat România să îi se alăture, în sensul care să rupem și noi câte o bucățică din Ucraina, poate așa îl ajutăm pe el să fugerească Ucraina mai repede. Deci, în asemenea situație, percepția populației se formează în mod aleator, adică nu este condusă în vreun fel sau nu este măcar, nu se bazează măcar pe informații oficiale, ci pe zvonuri,
pe tot felul de campanii acestea de presă anti-occidentale, anti-americane, care trag în jos categoric, adică în mod normal noi ar trebui să avem, cum spuneam, undeva spre 65% cel puțin favorabil NATO și iată că, din ce spune dumneavoastră, sunt la jumate-jumate, adică jumate ar fi de un fel, jumate de cealaltă fel. Dar, încă o dată, ăsta este sondajul. Realitatea este că NATO și, în general, prezența României în clubul de țări occidentale este perceput ca benefic de către toată lumea. Cu, bineînțeles, cu nemulțumiri de rigoare, ale nostalgicilor, ale celor care au fost obișnuiți toată viața lor ca statul să le dea și ei numai să consume, fără să facă niciun efort. Și acum avem cel puțin jumate din bugetari nu au de lucru, adică respectiv să duc la serviciu doar ca să ia salariu, fără să muncească neapărat. Și așa mai departe. Deci, ori vă dați seama că oamenii ăștia de-abia așteaptă să fie un stat și mai totalitar și mai dur ca poziție internațională, mai ales, astfel încât pe interior să poată să dea de mâncare și loc locuință tuturor în mod egal. O să revin cu întrebarea legată de ceea ce spuneați dumneavoastră de favorabilitatea legată de NATO. E chiar mai mare decât ne-am fi așteptat, probabil după câțiva ani de dezinformare și de propagandă care vine asupra populației, nu numai din România, din toată lumea. Este o întrebare directă legată de după 20 de ani. România aniversează 20 de ani de la intrarea în NATO. Credeți că intrarea României în NATO a fost pentru țara noastră? Puncte. Deci cum a fost? Și 81% spun un lucru bun. Deci 81% spun că este un lucru bun pentru România. Nici bun, nici rău, 2% un lucru... Deci este... o majoritate mare în care consideră că este un lucru bun că România a intrat în NATO. Sigur că dacă detaliem aici ce ar face românii dacă România ar fi implicată într-un conflict, lucrurile stau un pic diferit, pentru că românii sigur ar vrea ca alții să ne apere pe noi, dar nu în aceeași măsură ar dori ca România să apere pe ceilalți. Adică dacă e întrebat în cazul în care o țară NATO este atacată, aliații au obligația să intervină. Dacă România ar fi atacată, ce credeți că va face NATO? 82% spun că sigur NATO va apăra România. Este și aici o mare majoritate care se bazează pe NATO pentru siguranța României. Vedem că este o încredere puternică legată de faptul că aliații vor apăra România așa cum cere articolul 5. Însă, dacă întrebăm invers și spunem dacă o altă țară NATO este atacată, ce credeți că ar trebui să facă România să apere țara respectivă? În mare măsură 28%, în foarte mare măsură 28% aveți pe ecran și în mare măsură 41%. Deci numai 69% ar sări în ajutorul altei țări, pe când 82% așteaptă ca ceilalți să sară în ajutorul României. E o diferență de 12%, domnule Țăranu. Cum se împacă cele două? Cred că mai trebuia să puneți și întrebarea aia, așa ai arătat foarte bine, întrebarea în ce an a intrat România în NATO. Și doar 7% au spus anul corect, 2004. Da? Ceea ce îți arată de fapt că acest subiect, subiectul legat de NATO, este un subiect mai degrabă mitologizat de media și structurile politice. Adică el nu este internalizat social, nu este cunoscut cu deamănântul de cetățeni și probabil că e bine așa. Nu cred că cetățenii, sunt mulți alți cetățeni de prin Europa care sunt în aceeași situație ca și românii. Pentru că în genere subiectele astea securitare au aparținut
unui alt discurs, unei alte perioade și abia acum când Rusia a invadat Ucraina, subiectul a dat în fier. Vă rog să revenim după o scurtă pauză, mențineți-vă ideea, ne întoarcem și mai prezentăm câteva idei interesante din acest sondaj realizat pentru a marca 20 de ani de zile de la intrarea României în NATO. Revenim! Încercăm să vedem cam cum arată viitorul. Dacă ar fi să-l traducem din perspectiva prezentului, luminița aia de la capătul tunelului s-a cam stins. Vom discuta despre Cupa Mondială la rugby. După mine, probabil cel mai frumos mondial de rugby, cel puțin din ultimele decenii. Vom discuta despre cum să faci business în industria înfrumusețării. Vorbim despre România între război și pace. Pace la noi, război în jurul nostru. Benjamin Netanyahu a spus că nu există șanse să înceteze focul. Astăzi vom vorbi despre cum te protejezi pe social media. Am observat că există această, poate, confuzie sau dilemă referitoare la sufletul uman. Salutare, bun prieten, Jurnal de Business e prezent la întâlnirea cu dumneavoastră și de această dată discutăm despre oameni și lumea necuvântătoarelor. Fără de interes cu HD Harman și Andrei Stoian. Noi ne-am costumat în Harman și în Stoian. Domnul Harman, lăsați-mă să fac intro, de ce interveniți peste mine? Căutăm și bineînțeles găsim soluții practice pentru toate companiile din România care își doresc să facă profit. Povestea fondurilor europene e o poveste pe care o tot întâlnim de ani buni, nu foarte mulți, dar nici foarte puțini. Poți să ne spui un pic ce face acest consilier de carieră? În principiu, un consilier de carieră ar trebui să te poată ajuta pe tine. Situația este extrem de grea pentru că bombardamentele continuă, numărul victimelor continuă și ele să crească. Vorbim despre digitalizare, despre transformare digitală, despre antreprenoriat. Femeile se implică din ce în ce mai mult în leadership, se implică în viața socială, ba chiar și în politică, și unde rămân bărbați. Pornim la drum cu rolul unei camere de comerț în economia de astăzi. Care este rolul unui cadru didactic și cât de vocațională este această meserie? Astăzi avem alături de noi un invitat cu totul și cu totul special, pe fostul mare fotbalist Sabin Ilieff. Bine ai venit alături de Bine noi, dragule! Bine, mulțumesc frumos pentru invitație! Ceea ce vedem la ora actuală pe toate rețelele de socializare, pe foarte multe televiziuni, este un alt fel de joc al emoțiilor. Este, dacă vreți, un război al informațiilor. O nouă emisiune, astăzi vorbim despre influența Turciei în Orientul Mijlociu. Să avem știri interesante, nu spun neapărat bune sau rele, că în televiziune e cinic, dar lucrurile rele care se întâmplă sunt mai interesante și de regulă dau gaz televiziunilor, dau oxigen. Ne refacem energetic după suferință și ce contează cu adevărat? Vă
Asigurările de sănătate au devenit o componentă cheie a existenței noastre, a siguranței noastre personale. O singură premisă este necesară pentru tot ceea ce ne dorim în acest an. Să fim sănătoși. Bugetul de stat, unde se îndreaptă? Se îndreaptă sau se înrăutățește? În fine, deficitul. Lumi diferite în care Occidentul a încercat să-și bage coada, să instaureze democrația, sau mă rog, cel puțin asta a pretins, sunt niște lumi complet diferite. Complet diferite, da. Complet necunoscute chiar. Vorbim despre jihadul fiscal promulgat de președintele României, Klaus Iohannis. Problema este că în acest timp dispar firme, oamenii dau faliment, persoana fizică dă faliment, își pierd oamenii case. Trăim într-o lume în care trebuie să te autoapezi. În care da, trebuie să te apezi. Am revenit în vremuri extrem de dificile cu un război în Europa. România aniversează 20 de ani de la intrarea în NATO și avem un sondaj de opinie, am discutat de la început, legat de percepția românilor legată de NATO, de siguranța națională, temerile privind izbucnirea unui război. Și vorbeam despre o diferență notabilă între două categorii de răspunsuri. Dacă România ar fi atacată, atunci ceilalți ar trebui să apere România și peste 80% dintre cei care au răspuns se așteaptă ca aliații noștri să ne apere. La întrebarea dacă România ar trebui să apere pe ceilalți, sigur, procentul este mai mic, de abia 69%. Și aici aș lega și de o altă întrebare. Ce ați face dumneavoastră dacă România ar intra într-un război sau ar fi atacată? Și răspunsul este următorul. 38% m-aș înrola voluntar în armată și mi-aș apăra țara. 44% aș rămâne în țară, dar nu m-aș înrola în armată. Și, bineînțeles, puțini ar pleca din țară. Este vorba despre 9%. Deci cam asta este realitatea. Să ne apere altcineva este foarte bine. Ne așteptăm să ne apere altcineva. Să apărăm noi pe alții aliați mai puțin. Iar dacă România ar fi într-o situație care ar necesita apărare și înrolarea oamenilor, 38% ar spune că s-ar înrola voluntar. Ce ne facem cu asemenea chestiuni care par contradictorii? Domnule Țăranu, vă întrebam înainte de pauză. Sigur, sunt contradictorii și pentru că subiectul este foarte puțin internalizat de cetățenii români și din acest motiv e greu să răspund foarte clar la aceste întrebări. 38% dintr-o anumită perspectivă e mult, cel puțin în raport cu întrebarea cum credeți că este pregătită din punct de vedere militar România. Iar la întrebarea asta, marea majoritate spune că e pregătită foarte slab, deosebit de slab și așa mai departe. Aici deci, percepția nu e foarte diferită de realitate, că într-adevăr avem nevoie de investiții masive în armată. 38% sunt niște persoane realiste. Aici apare o mare întrebare. Bun, mă înrolez, dar există, eu știu, arme care să mi se dea ca să pot să îmi apăr patria? Din nou, există niște comandamente sau niște structuri care să fie foarte clare. Din nefericire, știți foarte bine că acest lucru se întâmplă de foarte multă vreme, în spațiul din România, în special, există această, cum să spun, discuție negativă, adică o formă prin care permanent autoritatea este pusă la îndoială, inclusiv autoritatea militară, și atunci cei care, să-i spunem, că s-ar înrola, se înrolează mai degrabă din patriotism.
Nu știu exact ce înseamnă acest act, da? Ce înseamnă să te duci la armată, să te tundă, să îți dea o uniformă, să îți cauți bocanci și așa mai departe. Tocmai pentru că toată asta a fost, cum să spun, privit așa mai degrabă într-o manieră romantică decât într-o construcție care să aibă, eu știu ce, formă de realitate. Ce interesant, asta mi se pare mie foarte interesant, este că nu am văzut nicio persoană care să spună cuvântul pace. Sigur, probabil și întrebările au fost de o asemenea natură, dar cineva care să spună voi face orice pentru a prezerva pacea. Sau voi avea, eu știu, cuvântul pace e un cuvânt important, care iată, nu există. Până la urmă, NATO a fost construit pentru a prezerva pacea, nu pentru a aduce războiul. Dar din întrebări, din ce vedem pe toată media, totul este legat de un NATO mai degrabă agresiv decât de unul pacific. Evident, și este unul dintre marile succese NATO, a reușit să păstreze pacea pe continentul european după 1949, anul înființării. În acest an sunt și 75 de ani de la înființarea NATO. Va fi un summit care va marca acest lucru și probabil va lua și decizii extrem de importante pentru viitorul alianței la Washington în luna iunie. Bineînțeles, una dintre discuții va fi legată de noul secretar general NATO. Menționați că este important și avem și candidatura președintelui României aici până la summitul NATO, și am văzut o declarație din partea Statelor Unite ale Americii prin care spuneau că Statele Unite ale Americii susțin NATO, dar apreciază foarte mult candidatura prietenului Klaus Iohannis, președintele României. Mai are șanse, domnule Harry Bucur-Marcu, cum vedeți această candidatură a președintelui României la una dintre cele mai importante funcții la nivel mondial? Bă, nu are nicio șansă. Haideți să ne înțelegem. Președintele Iohannis a apărut făcând un serviciu NATO în momentul în care singurul nume care se vehicula public, deși procedura corectă și care s-a aplicat până acum pentru toți secretarii general NATO, a fost ca aceste discuții să se poarte confidențial, nu în public. Dar pentru că a apărut numele premierului demisionar olandez și chiar a fost întrebat cineva de la Casa Albă, șeful comunicării strategice de acolo, ce părere au despre acel nume, și el a spus că este un candidat foarte bun. N-au spus că îl susțin, au spus că e un candidat foarte bun. Pe aceste condiții, deoarece Olanda nu este într-adevăr cel mai serios membru NATO posibil, în condițiile în care ei sunt printre cele mai bogate aliați, dar nu cheltuiesc nici măcar 2% pentru apărare în momentul de față. Cheltuielile lor sunt sub asta. Iar asta mai ales din cauza acestui premier, care nu are nicio treabă cu NATO, fie vorba între noi. Dar și ca urmare, ca să nu fie o surpriză că este singurul nume vehiculat și apare până la urmă altul, cel care va fi noul secretar general, iată că a făcut un serviciu public NATO președintele României, propunându-se pe sine. Deci spuneți că este o candidatură pentru ca să iasă al treilea, de fapt. Așa se vede de la mine. Încă o dată, suntem în afara procedurii. Deci procedura, încă o dată, cea care a fost, este ca secretarul general să fie ales în spatele ușilor închise, prin consens. Corect. În momentul în care apar candidaturi publice, apar și majorități, respectiv minorități, apar tot felul de orgolii șifonate, apar tot felul de mașinațiuni de astea care ar fi trebuit să rămână secrete și iată apar publice. Apare imaginea asta că secretarul general nu este ales prin consens de către toți aliații, ci este stabilit la Washington și așa mai departe. Lucruri care sunt defavorabile imaginii NATO. Nu sunt defavorabile NATO ca putere, dar sunt defavorabile imaginii NATO. În niciun caz, deci președintele României, mă rog, el
cred că este sincer în tentativa lui de a se anunța public ca fiind candidat, dar a lăsat și el să se înțeleagă că de fapt nu e un candidat serios. A zis că nu vrea să-și termine, adică își va duce mandatul la sfârșit, mandatul lui se termină o lună și ceva după ce rămâne vacantă funcția de secretar general. Deci sunt lucruri care nu se pot ține. Exact. Dar în tot cazul, nu este o discuție practic de interes public decât sub formă de vârf. Cam asta este până la urmă ideea. Fiind pentru prima dată când România are o candidatură la un asemenea nivel. Da, pentru prima dată și pentru nivelul respectiv. Când se anunță un președinte, un șef de stat, se anunță că ar vrea să devină secretar general, se anunță eu pe sine. Ba, exact, să ne închipuim cumva masa de la summit în care toți se exprimă părerea și votul, nu? Este consensual. Și unul dintre candidați spunând eu votez pentru mine, nu votez pentru ceilalți. Da, aș vrea să mergem pentru ultimele. Da, vă rog. O intimitate din NATO, că totuși mă fixez la subiect. Vă rog. O intimitate. Deci NATO nu se pune pe masa de decizie nicio propunere care nu are deja consensul. Evident. Sau nu se merge, dacă nu e consens, nu se merge mai departe până nu se găsește o soluție. Doar câteva minute mai avem și pe scurt, dar pentru că subiectul este important, am avut două lovituri în Orientul Mijlociu care au depășit niște linii roșii. Atacul de la Damasc, doi generali de rang înalt iranieni au fost uciși în acest atac. Bineînțeles că toată lumea spune că a fost Israelul. Israelul, conform obiceiului, nu se grăbește să confirme așa ceva. Dar încă un atac recunoscut de Israel, din păcate, civil din Gaza, cetățeni străini dintr-o organizație care ducea mâncare acolo, ajutoare, au fost uciși, cetățeni americani, dublă cetățenie și așa mai departe. Un atac asumat de data aceasta și o eroare, spune IDF, spune armata izraeliană. Ce schimbă în peisaj cele două, deși nu sunt legate una de alta, decât contextul de război de acolo, evident, războiul din Gaza și ce se întâmplă, dar iată că pot avea efecte ambele aceste evenimente care au apărut. Domnule Țăranu, pe scurt, nu mai avem foarte mult timp. Foarte pe scurt, ceea ce s-a întâmplat în fâșia Gaza l-a pus pe Netanyahu într-o poziție extrem de delicată, pentru că și așa au fost demonstrații extrem de puternice în favoarea păcii, în favoarea terminării războiului, aducerea ostaticilor acasă, găsirea unei căi de mijloc cu cei de la Hamas și așa mai departe. Aproape toată comunitatea internațională cere Israelului să oprească acest conflict și acest ultim bombardament cu 15 victime îi face, practic, probabil va grăbi acest deznodământ, acest sfârșit, de obicei în coadă de pește, conflictul dintre Israel și ce se întâmplă în fâșia Gaza. Ce interesant însă, din punctul meu de vedere, faptul că Iranul nu a, până acum, deși a dat niște declarații foarte belicoase, nu a încercat absolut nimic, nici în Liban, nici, eu știu, o reacție împotriva Israelului mult mai vehementă. Ceea ce arată că, în continuare, Iranul este foarte circumscret în acest nou peisaj care se structurează în Orientul Mijlociu și în care el pare a fi tot mai singur și atunci trebuie să-și... Nu cred că mai are încredere nici în Rusia și atunci încearcă să-și găsească o nouă formă de negociere cu lumea arabă. Mulțumesc foarte mult pentru prezența alături de noi, domnul Hari Bucur-Marcu, domnul Andrei Țăranu. Vă așteptăm în continuare pentru că sunt extrem de multe lucruri de aflat. Trăim într-o lume foarte complicată și, din păcate, destul de primejdioasă. Rămâneți alături de noi, toate cele bune, pe curând și la revedere!